Ajută-mă, bă, ce faci? Te uiți la mine, că nu înțeleg. Da. Îmi bag pula morți. Nu cred că ai de voi de așa. Stă bulangiu și eu, fecă, nu stă. Stai, stați după perete, îți dau info, stai așa. Rodriguez e Red Room. Și unul e Heaven lângă voi aici. Nu mai ce dați, zici doar de Rodriguez să fie pe bune, corect. Păi dar l-a auzit pe